Salutare tuturor și bine ați venit sau revenit pe canalul Rotary Crochet! În acest tutorial vom explora împreună părțile componente ale piciorușelor croșetate. Cunoscând aceste părți, vei croșeta mai corect și vei înțelege mai bine logica a ceea ce lucrezi. Am croșetat un rând de fundație cu piciorușe duble, iar pe rândul următor, în ordinea înălțimii, câte 4 ochiuri din fiecare dintre cele 5 ochiuri de bază încroșetat. Am pus marcatoare pentru fiecare grup de piciorușe, astfel încât să fie ușor de urmărit. Pe rândul pe care lucrezi, toate aceste veuri au vârful orientat spre mâna în care ții croșeta, adică spre dreapta dacă ești dreptace sau spre stânga dacă ești stângace. Acum hai să ne uităm la acest picioruș dublu. El are două părți principale, partea superioară, adică aceste două bucle în formă de V, și piciorușul propriu-zis, partea verticală. La baza piciorușului vei observa două bucle, prin care piciorușul este prins în ochiul de pe rândul anterior. Toate piciorușele croșetate, cu excepția ochiurilor alunecate, au aceste două părți principale. Ochiurile alunecate au doar partea superioară, buclele în formă de V, ceea ce le face foarte scurte. Piciorușele scurte au și ele partea superioară în formă de V, iar piciorușele lor, deși scurte, pot fi ușor de identificat. Acum să vedem piciorușele duble reduse. Poți observa din nou buclele în formă de V și piciorușul. La piciorușele triple, aceste două părți sunt și mai evidente. Aceasta este partea superioară, iar acesta este piciorușul. Pe rândul pe care lucrezi, ochiurile croșetate au această formă, săgeata indicând direcția în care este orientat vârful V-ului. Pe acest rând vei avea întotdeauna mai întâi buclele superioare ale V-ului, urmate de piciorușe. Asta pentru că de fiecare dată când lucrezi un nou picioruș, bucla de pe croșetă devine partea superioară a următorului picioruș. Pentru a demonstra acest lucru, voi croșeta acum un picioruș triplu. Voi schimba culoarea firului pentru picioruș, doar ca să îți arăt clar cum se formează cele două părți. După cum vezi, am creat un picioruș triplu cu partea superioară de o culoare și piciorușul de altă culoare, ceea ce desigur nu este corect. În mod normal, cele două părți trebuie să fie de aceeași culoare pentru a menține unitatea piciorușului croșetat. Vom vorbi însă despre schimbarea corectă a culorii într-un alt tutorial. Scopul aici este doar să-ți arăt cum poți identifica cele două părți ale fiecărui picioruș. Când întorci lucrul, vârful veurilor se orientează în direcția opusă și vei avea mai întâi piciorușul urmat de V. Prin urmare, pe rândul pe care îl lucrezi, ochiurile croșetate au această formă și orientare, iar cele de pe rândul anterior sunt orientate în sens opus. La partea superioară a piciorușelor, aceste veuri sunt formate din două bucle. Bucla din față, cea mai apropiată de tine, și bucla din spate, cea mai îndepărtată. Mai există și o a treia buclă, mai puțin cunoscută, care se formează pe spatele piciorușului. Dacă întorci lucrul, vei observa aceste bare orizontale, imediat sub buclele superioare ale veului. Să identificăm acum această a treia buclă pe diferite tipuri de piciorușe. La piciorușele triple, aceasta este a treia buclă. La piciorușele duble, o putem vedea aici. La piciorușele duble reduse, aceste bucle sunt ușor oblice, probabil cele mai evidente, dar și cele mai ușor de confundat cu buclele din fața ale V-ului. Iar la piciorușele simple, aceasta este. Ochiurile alunecate nu au a treia buclă. Am aici o mostră cu câteva rânduri lucrate cu piciorușe duble. Acum, pentru că știi elementele componente ale piciorușelor croșetate și orientarea lor, vei putea număra ochiurile de pe rândul croșetat, fie prin numărarea veurilor, fie a piciorușelor acestora. Pentru a ști câte rânduri ai lucrat, nu trebuie decât să numeri piciorușele pe verticală. Acest lucru este simplu în cazul rândurilor lucrate cu piciorușe duble sau triple. În cazul piciorușelor scurte sau dublu reduse, pentru că lucrul este mai dens, ne vom orienta după bucla a treia în numărarea rândurilor. În cazul tuturor piciorușelor de bază încroșetat, lucrul arată identic pe ambele părți. Vei ști că ești pe partea din fața a lucrului atunci când coada firului este în partea opusă mâinii în care ții croșeta, adică în stânga dacă ești dreptace sau în dreapta dacă ești stângace. Știind că bucla a treia se formează pe spatele piciorușelor, întorc mostra mea pe cealaltă parte. Vei observa aceste bare orizontale ca niște nodulețe pe primul rând. De asemenea, vei observa și mai sus șirurile de bare orizontale. Acestea sunt formate din bucla a treia a piciorușelor scurte. Le voi număra.
1, 2, 3, 4, 5. Întorc lucrul pe partea din față și continui numărătoarea de jos în sus. 6, 7, 8, 9. Iar al 10-lea este aici, imediat sub buclele V-ului. Deci în mostra mea am 10 rânduri de piciorușe scurte. Acum, în mostra mea cu piciorușe dublu reduse, pentru că sunt deja pe spatele lucrului, se poate observa primul șir de bare oblice. De asemenea, se pot vedea și șirurile de bare oblice de mai sus. Toate aceste șiruri sunt formate din bucla a treia a piciorușelor duble reduse. 1, 2, 3, iar al patrulea este aici sub buclele V-urilor. Întorc lucrul pe partea cealaltă și continui numărătoarea tot de jos în sus. 5, 6, 7. Așadar, în mostra mea am 7 rânduri lucrate cu piciorușe dublu reduse. Cam atât pentru astăzi. Sper că explicațiile mele te-au ajutat să identifici mai ușor părțile componente ale piciorușelor croșetate și să numeri corect ochiurile și rândurile lucrate. În următorul videotutorial îți voi arăta câteva tehnici noi de croșetare bazate pe elementele prezentate azi. Dacă nu ești deja abonat, nu uita să te abonezi și să apeși clopoțelul de notificare ca să nu ratezi niciun tutorial nou. Iar dacă ți-a plăcut acest tutorial și ți-a fost de ajutor, mi-ar face mare plăcere să-mi dai un like și să lași un comentariu, mai ales dacă ai nelămuriri sau întrebări. Îți mulțumesc mult pentru vizionare și îți doresc spor la croșetat până data viitoare!